Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vă întâmpin cu o emisiune care are în discuție vibrația numărului 13. Să vedem ce ne spune energia și ce mesaje putem desluși din câmpul de energie. Ca de fiecare dată, vă reamintesc de asemenea să luați de aici doar informațiile cu care rezonați. Ce nu, să lăsați deoparte. Și nu în ultimul rând, vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături. Numărul 13 în tarot este reprezentat de arcana fără nume sau de arcana moartea, care dezbate tematica transformării, a unor lucruri care încetează să fie sub o anumită formă, pentru că fie capătă altă formă, fie altceva mai bun este pe punctul de a începe. La nivel astrologic avem destul de multă tensiune, dar care poate scoate la suprafață întâmplări care au debutat sau au apărut în viețile voastre pe la începutul acestui an, între luna ianuarie și luna martie. Și aici voi face referire la opoziția care se formează între Mercur din Săgetător, care va și retrograda către sfârșitul acestei luni, și Jupiter, care deja este în perioada de retrogradare în Gemeni. Discuții care au lăsat loc de interpretare pot fi acum încheiate, concretizate. Ceva lucruri pe care le-ați omis sau pe care le-ați tot amânat. Discuții pe care le-ați amânat din diverse cauze. Există o tentă ușor superficială și potențialul de a se ajunge la o concluzie pripită. Sau există loc de interpretare de subiectivism. Să fiți atenți în această direcție, pentru că s-ar putea să discutați cu cineva care fie nu vă înțelege, fie voi nu înțelegeți persoana respectivă, un fel de telefon fără fir. De asemenea, avem o altă tensiune care se produce între Soare, care în acest moment este în Scorpion, și Uranus din Taur, pe această axă financiară sau a planului fizic și metafizic, acolo unde fie nu-mi place deloc mâncarea, fie mănânc și sunt gurmand, spre exemplu. Fie nu vreau nimic, fie vreau totul. Poate fi vorba despre niște decizii importante, dar care sigur că aduc transformarea. Poate fi un refuz foarte vehement din cauza că nu ne înțelegem asupra unor lucruri sau un refuz, o idee pe care o respingem, pentru că există multă confuzie și discordie la mijloc. Mai poate fi vorba și despre o luptă pentru putere, pentru că avem activă și opoziția dintre Pluto din Capricorn și Marte din Leu. Marte din Leu vine cu generozitate, dar vine și cu imaturitate, cu nevoia de a face pentru sine. În timp ce Pluto din Capricorn are o perspectivă puțin mai amplă, se pregătește în câteva zile să intre pentru următorii 20 de ani în Vărsător și trage linie, în sensul că trebuie să faci anumite lucruri. Vine cu responsabilitate și împinge omul și omenirea către asumarea responsabilității asupra lucrurilor pe care le dorești tu la nivel individual, pentru a te descoperi pe tine, pentru a ști tu cine ești, eul tău autentic, pentru ca ulterior să știi și cum te poziționezi la nivel social. Mai poate fi vorba și despre cine deține controlul asupra ta. Acel om sau acea situație îți ia energia, acolo tu îți dai puterea și această conștientizare sigur că te poate elibera. Avem și aspecte care se formează între luna din Berbec, care este o lună impulsivă, și Neptun din Pește acum. Gândește-te bine, sau o situație care a început și acum se încheie. Cum se încheie? Mi-am imaginat niște lucruri și acum cad măștile, văd adevărul gol-goluț, cade o iluzie, văd realitatea mai clar față de cum o vedeam înainte. Revelații, dar în urma adevărului, în urma unor lucruri pe care le-am buchisit, asupra cărora am zăbovit, pe care le-am înțeles în esență. Avem și sprijin în acest moment, ne ajută Venus, care a intrat în Capricorn la 1 grad, pe energie de acțiune. Acționează responsabil și cu respect. De multe ori, dacă un parteneriat nu funcționează, o discuție nu duce nicăieri, singurătatea este mai bună și mai înțelept abordezi subiectul așa sau ziua așa. Ori îți vezi de treaba ta, ori intri în acest joc pe care îl deslușești în urma unor reguli pe care acum le înțelegi pentru totdeauna și știi să joci jocul, știi ce să eviți și ce să nu repeți.
Este o zi foarte interesantă. Sigur că prin perspectiva cheilor genelor, numărul 13 vorbește despre empatie, despre puterea de a te pune și în locul celuilalt, despre discernământ, capacitatea ta de a înțelege obiectiv situațiile din viața ta, dar și despre discordie sau despre disonanță, despre niște lucruri pe care le înțelegi fie greșit, fie trebuie să vezi niște situații sau niște oameni, dar nu printr-un ideal, ci așa cum sunt ei cu adevărat, nu prin potențialul pe care ți l-ai imaginat tu despre ei. Iar această cheie 13 lucrează în parteneriat cu cheia numărul 7, care vorbește despre virtute, despre călăuzire, dar și despre separare. Asta înseamnă că pot fi alături de cineva în care văd un potențial bun, dar am sub o formă sau alta și garanția că nu mă păcălesc singur. Poate fi vorba și despre a mă îndepărta de niște situații sau de niște oameni. Știți proverbul, pe cine nu lași să moară, nu te lasă să trăiești. Câteodată nu este locul nostru într-o situație, oricât de empatici am fi, sau trebuie să ne gândim și la binele celorlalți în anumite situații. Depinde de cum vă este vouă acum cadrul actual. Avem două grupuri astăzi, asul de monede și asul de cupe. Între timp să știți că afară plouă, mai devreme ningea. Sper să nu vă deranjeze. Dacă vă deranjează, îmi pare tare rău, nu am ce face. Încep cu asul de monede. Ce ne spune energia? Unde trebuie să dăm dovadă de empatie sau ce întreruperi în comunicare avem? Unde s-a produs telefonul fără fir? Unde nu știu cum să spun, unde lupt pentru supraviețuire? În comunitate. Poate fi vorba despre colectivul de la locul de muncă, despre un grup la care ești afiliat, comunitatea, vecinii, familia extinsă. Poate fi vorba despre o anume echipă sau despre spiritul de echipă. Avem acest număr 3 și acest număr 9. Luna martie și luna septembrie. Poate fi energia peștilor și a fecioarei aici. Contactul cu realitatea. Vezi foarte obiectiv astăzi niște lucruri și trebuie să-ți urmezi intuiția. Dacă sufletul tău îți transmite un mesaj astăzi și simți, vibrezi prin tot corpul tău că aceea este calea corectă, urmează-o. Bine, alegerea va aparține. Eu vă traduc doar ce spune energia. Și talent. Talentul vine prin arhetipul peștilor și prin Jupiter, care este în retrogradare. Și aici vorbim, așa cum am spus, despre energia primelor 3 luni din acest an, în care ceva se încheie. Uite că îl avem și pe 12. 12 este spânzuratul, posibilitatea de a vedea lucrurile printr-o altă perspectivă, posibilitatea de a întrerupe un sacrificiu, pentru că oricât de empatic ai fi, nu trebuie să porți tu pe umerii tăi pe nimeni. O povară, responsabilitatea pentru ceilalți, salvatorul, să ne amintim ce am spus în emisiunea pentru această săptămână. Triunghiul, triada, salvator, atacator și victimă. Ai putere. Puterea să înaintezi către planurile pe care le ai, către obiectivele pe care ți le-ai propus. Puterea să fii empatic, puterea să te îndepărtezi de o situație, puterea să spui ce ai pe suflet, fără a te gândi cum aș putea fi interpretat. Și puterea să faci față unei situații care ar putea izbucni, unde dau și unde crapă, pentru că acea situație se încheie, a venit timpul. Faetonul și numărul 7 cu care lucrează numărul 13. Pe 7 martie a intrat Saturn în Pești. Guvernatorul peștilor Neptun pe 7 decembrie iese din retrogradare. Sunt cicluri de 7 ani în numerologie, dar și în astrologie, pentru că există ciclul lui Uranus, care durează cam 7 ani. Uranus se va muta în anul ce urmează în Gemeni. Asta înseamnă că există aici o discuție, există ceva la nivel de mentalitate, de gânduri, de tipar limitativ, care dacă nu este rezolvat acum, în anul ce urmează s-ar putea să vă macine mai tare, să vă streseze mai tare, să aducă mai multe tensiuni această situație sau aceste lucruri la care vă gândiți. Sau o anume persoană cu care trebuie să clarifici ceva neapărat.
Regele de spade este energia vărsătorului, care vrea egalitate, și regele de monede este energia taurului, care vrea stabilitate. Hai să stabilim odată și pentru totdeauna niște lucruri foarte importante. Așa decurge ziua ce urmează. Progres. A venit timpul să stăm puțin de vorbă și să lămurim o poveste sau o situație. Fie că vorbim despre locul de muncă, fie că vorbim despre relația voastră, sunt planuri sau clarificarea, curățarea drumului înainte. Este ca și când am avea un antemergător pentru zăpadă. Zăpada aceea se topește și se transformă în apă. Deci vorbim despre diferite stadii de manifestare, despre diferite stadii la care vă aflați, despre diferite stadii de conștiință, să spunem, niveluri de conștiință sau etape de viață pe care acum le puteți parcurge, de la vorbă la faptă. În zona de relații există progres, de la vorbă la faptă, de la a cocheta cu o idee, mai ales dacă sunteți singuri, la ceva concret, pentru că puteți susține energetic o relație. În permanență însă trebuie să luați în calcul și faptul că s-ar putea să vă fure pe unii dintre voi valul. Ce înseamnă asta mai exact? Să întâlniți oameni, dar să se repete niște istorii pe care dacă le conștientizați acum, un anume fel de a fi, etc. Știți voi cum vă spun de fiecare dată? Nu le mai repetați așa, ci repetați doar ideea de parteneriat, dar la o vibrație mai înaltă, într-o altă etapă a vieții voastre și fiind o altă versiune mai bună de a voastră. Pentru cei care sunteți în cupluri și în relații deja, pot fi aici lucruri care implică vecinii, cartierul, comunitatea, niște drumuri pe distanțe scurte, niște cursuri pe care acum le faceți. Vă doriți să intrați într-un grup de oameni, să vă afiliați unui grup de oameni sau întrerupeți o comunicare cu un anume grup de oameni care nu vă face bine, ba chiar vă aduce tensiune și vă fură, metaforic vorbind, de energia, adică pierdeți timpul într-o direcție care vă ia din energia pe care ar trebui să o alocați altor lucruri mai stabile. Vorbim și despre chestiuni legale, vorbim și despre schimbarea credinței, setului vostru de credințe și de valori, modalități în care voi vedeți viața, pentru că puteți manifesta ceva concret, aveți putere în manifestare. Atât că degeaba facem afirmații și spunem niște lucruri dacă nu punem și emoție acolo. Există și ideea fake it until you make it, în sensul că tu spune chiar dacă nu crezi, pentru că la un moment dat îți păcălești subconștientul, dar cu cât suntem mai conștienți de anumite lucruri și punem mai multă emoție, devenim așa cumva mai empatici, mai lucizi mental, cu atât mai repede ne ies lucrurile. De la gând la faptă. Așa se prezintă această zi pentru voi. Pe zona planului financiar, o renegociere este posibilă. O reluare este posibilă sau o altă ocazie, o altă șansă. Sigur că trebuie să vii cu ceva în plus sau faci niște rapoarte, tragi niște concluzii, ai o discuție care concluzionează ceva și asta îți aduce stabilitate. Sau cel puțin acum vei ști pe ce tărâm pășești. Pe stabilitate, pe nevoia de a-ți asigura resursele primare. Se poate întâmpla ceva de genul echilibru financiar, pentru că, uite, dacă fluctuezi, când ai, când nu ai, nu ți este bine. Să găsești o cale prin care să te asiguri că, indiferent dacă ai puțin sau mult, resursele tale sunt gestionate și împărțite de așa natură încât să ai mereu. Iar pe zona medicală vorbim despre progres, despre puterea gândurilor tale, despre faptul că ori de câte ori te înfurii, s-ar putea să simți asta în corpul fizic. Vorbim despre capacitatea ta mentală de a-ți vindeca corpul. Vorbim despre o discuție concretă și un plan de regenerare și de vindecare care poate dura puțin, dar care sigur că te ajută. Vorbim despre o alianță, vorbim despre un grup de oameni care te poate susține. Pe de altă parte este și ideea în această perioadă că trebuie să te descurci singur. Să fii responsabil pentru viața ta singur, fără a avea așteptări de la ceilalți.
Cineva te poate curta, cineva să știi că poate începe o discuție cu tine sau dacă nu este cineva disponibil în acest moment, lucrurile se schimbă și până la urmă lămuriți niște treburi, fie că vorbim despre zona personală, despre zona profesională. În zona relațiilor de iubire există disponibilitate la dialog. Eremitul, o claritate, ceva se încheie. Uite, ceva ce s-a întâmplat până în luna martie anul acesta. Poate pentru cineva anume, poate nu pentru toți, însă ceva concluzii aveți. Pot fi vizite la contabil, pot fi niște calcule care sunt date peste cap și trebuie să reevaluezi planul financiar, mai ales că este și Saturn din retrogradare în 2 zile de acum începând. Poate fi vorba și despre studii înalte, despre reconsiderarea planului de viață pe care îl ai, despre întoarcerea la un loc de muncă, despre o schimbare la nivel profesional. Și magicianul. O poți lua de la început sau îți poate ieși ceva foarte bine. Trebuie doar să faci ceva. Această zi cere acțiune de la voi, de la gând la faptă. Acest element de aer vine cu teorie multă, cu vorbărie multă, să spun așa. Vorbim mult și facem puține, însă este o zi care cere acțiune. Tot ce gândești, pune în practică. Fă ceva concret. Ai nevoie de ceva concret, palpabil. Iar aici avem un șarpe care își schimbă pielea. Timpul să îți setezi aspirații mai înalte, țeluri mai înalte, să țintești mai sus, în sensul că s-ar putea unii dintre voi să vă fi mulțumit cu puțin și cumva să fiți într-o luptă pentru supraviețuire, să aveți parte de ceva dezamăgiri pentru că v-ați setat niște obiective prea jos. Această perioadă vă poate schimba percepția, să știți, vă poate aduce claritate și idei noi despre alte modalități prin care voi să aveți parte de ceea ce vă doriți. Soarele, ca și în energia din această săptămână de la unul dintre grupuri și 31 care este în oglindă 13. Se transformă o situație și ai acum un prilej, o oportunitate să schimbi ceva ce nu funcționează, ce a fluctuat, ce vine așa și pleacă când, cum din viața ta, pentru că energia de aer este mutabilă, se schimbă, în timp ce energia de pământ este fixă. Fie trebuie să fii un pic mai flexibil în anumite privințe sau să te gândești mai serios la niște lucruri, indiferent despre ce vorbim aici sau despre ceea ce faci, fie este vorba despre a trece de la etapa de planificare la etapa de implementare. Vrei să discuți cu cineva, nu-ți mai face scenarii în gând, pur și simplu acționează, dar nu din impuls. Luna din Berbec îți dă curajul, îți îndepărtează frica, rușinea, vina și așa mai departe. Treci peste toate lucrurile care te blochează și fă ceea ce simți pentru că îți aduce un deznodământ, îți aduce o încheiere care pe tine te ajută la nivel emoțional. Să vedem ce spun și talismanele. Este ceva optimist pentru tine care începe din acest moment sau închei, termini, finalizezi ceva optimist. Ești bucuros de un rezultat. Avem tema animalelor de companie sau tema prietenilor foarte buni. Te regăsești cu un prieten din trecut? Poate fi regăsirea cu cineva, cu un prieten din școala primară, din facultate sau dintr-o anume perioadă. Poate fi vorba și despre ceva ce are legătură cu străinătatea, cu meleaguri străine. Regăsirea după mult timp a unei persoane, dar este un sentiment de genul parcă timpul a stat în loc. Poate fi vorba și despre animale de companie, despre iubirea acestora, faetonul din nou, progres. Ceva ce trebuie să faci tu singur, să-ți învingi o teamă astăzi și teama aceea odată învinsă ți aduce soarele, energie, te bucuri. O carte de bucate și un aparat foto. Hai că știi cum se face, exact așa.
spun aceste două talismane. Ai mai trecut prin asta. Sau situația se tot repetă. Trebuie să faci asta. În sfârșit trebuie sau este timpul să închizi odată și pentru totdeauna ceva anume, să schimbi ceva. O relație sau modul în care intri într-un parteneriat, fie că vorbim despre unul amoros, fie că vorbim despre cum interacționezi tu cu oamenii așa la nivel de prietenie, de cunoștințe, microscopic, să înțelegi ceva, ai de învățat ceva în această perioadă, dintr-o prietenie, dintr-un parteneriat. Începe ceva frumos, ceva artistic, ceva foarte poetic sau prin mesaje, scrie. Mai poate fi vorba despre a nu te pierde în gânduri, în idei, în povești și în cuvinte. Scurt și la obiect, mai scurt și mai la obiect. Acest element de surpriză, ia uite, vine la pachet cu ceva foarte frumos, o surpriză foarte frumoasă sau, indiferent de situația pe care o traversezi acum, stai liniștit că ceva bun iese din asta. Se întâmplă ceva, este o schimbare în relații, ceva de bine, suflete pereche. Se îmbunătățește o calitate a unor relații sau în relația ta, pur și simplu în această perioadă ești bine, te poți baza pe partenerul tău la nevoie. Gândim și ne răzgândim când vine vorba despre credința voastră, credința noastră. Credința noastră este cea care ne blochează bogăția, succesul, abundența, evoluția, etc., etc. O veste bună, o veste care îți schimbă ziua, ceva optimist se întâmplă. Ai început o călătorie, a început ceva sau trebuie să închei ceva și așa poate fi. Aici am două inițiale, F și E. F din spaniolă și din portugheză, credință. Credința ta, în funcție de încrederea ta, lucrurile se pot rezolva. Mai poate fi vorba și cât de sus crezi că poți zbura, atât de sus te înalți. O veste bună, o șansă, o oportunitate, un loc de muncă, o negociere, un rezultat optimist, bani, creșteri la nivel financiar, o discuție serioasă, un respect. Poate fi și ceva de genul, chiar dacă nu mă iubește, măcar mă respectă. Ok, nu mai sunt sentimente acolo, dar rămânem în relații bune. O inițiere, justiția corectă, acceptarea unor situații. Chiar dacă avem puncte de vedere diferite, te respect. Taurul, unde este Uranus, uite, și soarele din Scorpion. Poate fi și ceva la nivel alimentar, să știți, când vine vorba despre intoleranțe, despre situații pe care nu le puteți digera și țineți de niște lucruri vechi. Scorpionul are legătură cu colonul, iar Taurul cu gâtul. Pe unde intră mâncarea și pe unde iese, mă scuzați, eu doar vă spun ca să înțelegeți. Deci întreg sistemul digestiv. Ceea ce spun mă hrănește sau ceea ce mănânc îmi face bine sau nu. Ceva emoțional se depune. Dacă oscilați la nivel de kilograme, poate fi și endocrin, hormonal ceva. Numărul 8, casa Scorpionului, anul în care suntem, și numărul lui Saturn. Foarte multă minte limpede, să înțeleg de unde vine ceva. Unde a început totul? O situație care îmi displace. Și atunci discernământul meu mă ajută să aleg. Sunt empatic sau furios și reactiv? Pot fi și bani, putere. Pluto, care se mută în Vărsător și spune n-am nimic de împărțit cu nimeni. Este loc pentru toată lumea. Și aici avem F și H. Pot fi hormonii, ceva dezechilibru hormonal, ceva stări ciudate pe care să le resimțiți, dar care se pot echilibra, să știți. Am auzit cimbru. Poate aveți nevoie de cimbru. Știu că cimbrul este și foarte bun pentru digestie, dar și pentru paraziți intestinali, dar și pentru chelarea de metale grele. La jumătate, sunteți într-o etapă. În funcție de acest număr 13, de această vibrație, puteți închide ceva sau puteți rămâne într-o situație
care se tot repetă. Și pentru casă, niște lucruri bune pentru casă, plan pentru casă. Voi știți ce planuri aveți. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi superbă, să fiți sănătoși și iubiți, să ne reauzim cu bine și data viitoare. Merg către următorul grup. Pentru asul de cupe, să vedem ce ne spune energia. Soarele din Scorpion. Vreți să vă eliberați de ceva. Sau este momentul să lăsați în urmă ceva. Pentru că este doar o etapă. Și pentru că avem culoarea roșu aici, vorbim despre chakra de bază, trecut, familie, casă, să faceți niște schimbări acolo, să spuneți ceea ce aveți de spus, să clarificați o situație, să ajutați la eliberarea unei tensiuni. Toamna. Există un potențial de înțelegere acum unor lucruri care, așa cum am precizat, au debutat la începutul acestui an. O evaluare. Pentru unii dintre voi este o evaluare. Poate aveți niște examene de dat sau trebuie să evaluați o situație. Sunt niște concluzii la care ajungeți. Sunteți în căutare de răspunsuri care nu întârzie să apară. Aveți încredere în voi și în intuiția voastră, să știți, pentru că toți oamenii au superputeri. Doar nu știu asta. Vă spun eu, aveți superputeri. Finding, vedeți, sunteți în căutare și nouă este eremitul. Pe de altă parte, moartea spune în felul următor. Încearcă să nu mai controlezi și să mergi pe drumul tău așa liniștit, pentru că ceea ce este pentru tine îți iese în cale. Îți apar oportunitățile fără să te stresezi tu. De multe ori vrei culoarea roz, dar culoarea roz să spunem că nu este bună pentru tine, pentru că nu se potrivește subtonului pielii tale. Îți stă mai bine în albastru. Este doar o comparație ca să înțelegeți despre ce este vorba. S-ar putea să urmăriți o pistă greșită unii dintre voi și acum să vă lămuriți, să înțelegeți ceva foarte important. Să găsiți un răspuns mult căutat sau să vă vină o idee, dacă ați căutat îndelung. Gândurile. Voi sunteți un pic îngândurați sau este energia aceasta a aerului. Mercur în opoziție cu Jupiter, Mercur în Săgetător și Jupiter în perioada de retrogradare. Pot fi chestiuni din trecut la care vă gândiți, pot fi foști parteneri sau se încheie ceva în ceea ce îi privește pe foștii parteneri sau sunt situații în relațiile voastre de cuplu sau în relațiile cu colectivul de la locul de muncă care se tot repetă. Și trebuie să schimbați ceva pentru a elimina de acolo stresul și tensiunea care vă înconjoară. Veți găsi un răspuns și veți găsi și soluția optimă pentru voi, astfel încât nimeni să nu sufere. De asemenea, atenție că aici pentru voi se aplică foarte bine ce am spus eu și ce ai înțeles tu sau unde am dat și unde a crăpat. Să fiți atenți, dar este o surpriză frumoasă sau este mai bine așa, ceva de genul acesta. 16 este turnul, dar în egală măsură este și numărul acesta 7 care lucrează cu numărul 13. Iar 7 este virtute, călăuzire sau separare. Faci apel la empatie, faci apel la calitățile tale cele mai bune, la sufletul tău bun sau izbucnești și atunci s-ar putea să ai parte de o separare, de un conflict, de o ceartă cu cineva. Poate fi un măr al discordiei, poate fi o neînțelegere, pot fi și pârfe astăzi. Din nou toamna. Avem semnul balanței, Scorpionul și Săgetătorul și numărul 3. Și aici avem safirul. Forță mentală, o decizie pe care o cauți. Vrei să faci ceva, vrei să lămurești ceva sau te gândești foarte mult la un lucru și îți pierzi energia. Având în vedere că toamna este anotimpul în care ne pregătim pentru hibernare, încearcă să-ți păstrezi energia și să devii conștient de următorul lucru. Unde îți pui gândul, acolo este și energia. Cine te deține? Cine este stăpânul tău? Poate fi copilul, poate fi mama, poate fi partenerul de viață, pentru că dai din energia ta vitală și nu este rolul tău să te sacrifici, să te scufunzi pe tine pentru ca ei să trăiască.
este discutabil aici. Judecată foarte înțeleaptă, discernământul. O situație unde puterea discernământului tău te va ajuta să iei cea mai bună hotărâre pentru tine, dar și pentru ceilalți, sau în acord, așa, cu niște legi universale, cu a fi om de omenie, a fi bun. Motivație. Motivația. Apare ceva ce te motivează. Te gândești la ceva de valoare, ceva foarte bun, cineva să știi că te prețuiește. Tu ai aici niște oameni sau o persoană care te prețuiește și face parte din trecutul tău, face parte dintr-o perioadă, fie de acum 3 ani, fie ai lucrat undeva 3 ani, fie vorbim despre familie extinsă, fie vorbim despre comunitate, vecini, cartier sau colegi de la locul de muncă, fie vorbim despre cineva alături de care ai studiat ceva, poate fi cineva cu care ai avut o relație, dar a fost o relație cumva mai mult la distanță, mai mult așa eterică, n-a avut o bază neapărat solidă, a fost ceva care poate a început rapid, s-a terminat rapid, poate fi. Și avem numerele 3, 6 și 9, Regina, o lună plină, se încheie ceva, afli ceva care te eliberează. Gemeni, Jupiter în retrogradare, poate fi în legătură cu o situație sau cu o persoană, dar acea situație și acea persoană au fost în viața ta ca un fel de maestru. Au fost situații care te-au învățat ceva. Chiar dacă poate ți-a displăcut ce s-a întâmplat acolo sau dacă ai suferit, ai avut ceva de învățat de acolo. Cavalerul de monede, încredere, foarte multă încredere și o situație care se schimbă. 9 de monede, putere foarte multă, 4 de spade, odihnă, o pauză. 2 de monede, discernământul, soluția, ce alegi, o alegere, 4 ani. Pentru tine poate fi vorba despre situații de viață în care ai simțit că ai avut ceva de pierdut sau situații în care ai simțit că ești dezavantajat sau că cineva anume nu te-a tratat corect, nu te-a prețuit suficient de mult, o persoană care te-a luat de-a gata, o persoană care avea sentimente, trăiri față de tine sau o situație unde tu simțeai că totuși contezi, dar parcă n-ai fost suficient de apreciat, nu ți s-a alocat suficient credit. Iar acum este cel mai bun moment din viața ta să lămurești acea poveste, să te convingi de ceva anume. În zona planului financiar ai nevoie de o vacanță. Fie trebuie să iei o vacanță pentru că acesta poate fi un concediu medical, fie trebuie să iei o hotărâre pentru că s-ar putea să existe niște schimbări la locul de muncă, de departament sau să vrei să schimbi locul de muncă sau pleacă niște colegi, pleacă un șef, ceva de genul acesta, dar ai și tu ceva de spus, ai și tu acolo treabă cu aceste evenimente, fie ești îngrijorat din această pricină la nivel financiar și a venit momentul să faci ceva începând de acum pentru a-ți asigura un trai mai bun, pentru că altminteri cumva rămâi la nivel de teorie, de planuri, de vorbe, de dorințe, dar care nu se întâmplă concret și rămâi într-o situație care te ține în tensiune, care îți displace, sau poate fi vorba despre a lua singur o hotărâre. Te confrunți cu anumite evenimente în care trebuie tu singur să decizi ceva și nu știi ce să alegi. Sau te gândești să întrebi pe cineva. Vei găsi răspunsurile. Numărul 3 aici îmi spune mie că ai tot ceea ce îți trebuie să iei o hotărâre singur sau singură. Că decizia ți aparține în totalitate. Pe de altă parte, aici este cineva care este curios să afle ce faci. Sau ai în jurul tău curioși care se întreabă cum faci tu? Cum faci tu de-ți merge bine? Oamenii aceia, pentru că opoziția dintre Mercur și Jupiter înseamnă și bârfă, s-ar putea să te și invidieze, să fii invidioși pe felul tău foarte organizat de a fi. Pentru unii dintre voi, oricât de amuzant ar suna,
puteți începe acea dietă la care vă gândiți. Să știți că vă puteți remodela corpul. Este vorba despre corpul vostru fizic. Pentru alții dintre voi s-ar putea să găsiți niște bani. Ori uitați prin haine, prin dulapuri, pe unde îi mai țineți voi, ori cineva vă reamintește sau trebuie voi să reamintiți cuiva despre niște bani pe care vi datorează sau să reamintiți cuiva despre niște bani care vă aparțin. Și este un moment foarte bun să faceți acel lucru. Spânzuratul. Înainte de a începe să faci ceea ce îți dorești, încearcă să nu o faci dintr-o zonă a sacrificiului. Să găsești modalitatea optimă prin care nu are nimeni de suferit, dar și prin a învăța să spui nu. Acea capacitate de a pune limite sănătoase, de a nu-i lăsa pe ceilalți să-ți invadeze spațiul. 4 de spade spune ceva de genul: acum este vorba despre mine, am nevoie de timp pentru mine, iar tu trebuie să respecti asta. Din nou, cavalerul de monede. Un lucru foarte concret începe. Ai grijă că s-ar putea să fie în jurul tău oameni care te pot influența sau te poate influența o versiune de-a ta din trecut. Poate ieși din tine adolescentul, pentru că toamna era importantă pentru adolescenți sau pentru copii. Începeau școala și se simțeau prinși, condiționați. Nu le place copiilor privarea de libertate. Sau poate fi vorba despre o situație în care te-ai tot învârtit și acum poți ieși de acolo. Ajunge ceva la cunoștința ta, afli ceva, începe ceva. 7 de cupe. Dar este și o perioadă de confuzie, ești și cumva confuz. Sau ți se spune în felul următor: ai de unde alege. Nu te mai îngrijora pentru că ai și alte opțiuni. Nu se termină lumea la și aici puncte înseamnă ceea ce gândești tu în acest moment. Justiția. Vei vedea că lucrurile se aranjează foarte bine pentru tine. Vei vedea că există și o altă cale, o altă metodă, ai alternative. Ai alternative la îndemână, trebuie doar să te gândești puțin, dar cumva mai înțelept, diferit. Nu se poate. Cavalerul de monede a 3-a oară. Știți vorba, dacă 3 oameni îți spun să te duci la culcare pentru că ești amețit, o faci. Îți vin din mai multe direcții indiciile și atunci ar trebui să iei acel lucru cumva în serios sau ai o alegere. Ori înțelegi ceva anume, ori rămâi pe ideea ta. Situația aici este destul de complexă. Poate avea legătură cu planul tău financiar sau poate fi ceva de genul: am nevoie să iau o hotărâre și uite, mă voi sfătui cu 3 oameni care nu s-o... Și uite, mă pot sfătui cu 3 oameni sau mai mulți care nu se cunosc între ei. Și atunci pot să-mi fac o părere obiectivă. Poate fi vorba despre faptul că cineva vine către tine. O persoană care este puțin confuză, în acest moment s-ar putea să nu se simtă bine, să nu traverseze o perioadă foarte bună în viața sa, dar de îndată ce se pune pe picioarele sale, discută și se lămuresc lucrurile. 8 de spade. O persoană care este blocată sau blocajul pe care tu îl resimți acum se poate îndepărta. Te ajută cineva sau pur și simplu situația se aranjează de așa natură încât să fie bine pentru toată lumea sau să ți se facă dreptate, pentru că pot fi treburi care au legătură cu locul de muncă și cu tine. Tu la locul de muncă, tu într-un colectiv, tu în rutina ta, trebuie să faci ceva, trebuie să faci ceea ce este corect sau ceilalți trebuie să facă ceea ce este corect sau o anume persoană va face ceea ce este corect. Și temperanța, un pic de răbdare. Temperanța, să știți că este echilibrul dintre energie feminină și energie masculină. Ceea ce îți dorești la nivel mental poate fi implementat, dar trebuie să pui emoție acolo. Așa cum am spus și la celălalt grup, fake it until you make it. În sensul că mai rezistă puțin,
sau repetă la nesfârșit dacă este cazul. Sau repetă, pregătește-te, pentru că acolo este cheia succesului pentru tine. Mai uită-te odată, mai analizează odată. Și 10 de cupe, pentru că îți ies bine lucrurile, pentru că până la urmă te bucuri. La un anume examen, nu contează când îl iei, îl iei. Nu contează de câte ori încerci. Poate fi vorba despre o situație unde ai fost neîndreptățit. Până la urmă lucrurile ți se aranjează. Poate fi vorba despre ceva ce nu mai merge. Este în regulă. Altceva vine și umple acel gol. Poate fi vorba despre o discuție mult așteptată cu cineva. Ai un pic de răbdare pentru că se regenerează acolo o poveste, se schimbă energia și vei avea acces la acea conversație. Sau poate fi vorba despre o persoană care tace intenționat în acest moment pentru că nu vrea să fie influențată sau se gândește care este cea mai bună decizie, care este cea mai bună formă în care să se prezinte într-o anumită situație. Aici avem femeia și numărul 29 sau 11. Ceva ce are legătură cu numărul 11, cu o situație care se transformă. Se transformă totul din ceea ce trăiești astăzi în mai bine. Ești călăuzit. Și liliacul. Au apărut indiciile din emisiunea pentru această săptămână. Puteți să o vizualizați și pe aceea, să vedeți, cu siguranță veți găsi mesaje și acolo. Un parteneriat, un om care te sfătuiește, un om care te învață de bine. Poate fi vorba și despre adevăr sau provocare, cineva care te provoacă și nu acceptă adevărul și tu trebuie să îți dai seama de aceste lucruri. Poate fi vorba despre o situație la care trebuie să rămâi pur și simplu neutru și imparțial și să ai discernământ, să judeci corect și obiectiv ceva anume, o decizie pe care vrei să o iei, o situație cu care te confrunți, să te gândești obiectiv. Asta este cheia succesului pentru tine. Să vedem pe relații ce înseamnă acest cavaler de monede, cine vine către tine, cineva care regretă. Ori este vorba despre partenerul vostru de viață care în acest moment este obosit sau traversează o perioadă ciudată așa sau se simte fără energie și nu poate livra conform așteptărilor voastre, dar are și el sau ea nevoie de sprijin pentru că nu se simte bine cu sănătatea. Ori este vorba despre cineva care a greșit față de tine sau tu ai greșit față de cineva și aici există o părere de rău, dar există și posibilitatea de a vă cere scuze voi sau de a-și cere scuze cineva vouă. Simt aici că cineva și-a pierdut iubirea și înaintează cu greu, este singur, mai ales, spre exemplu, dacă sunteți văduvi sau văduve, cumva v-ați pierdut farul, v-ați dat bătuți sub o formă sau alta, iar energia vă spune că mai aveți încă lucruri bune în viața voastră de trăit și de experimentat și ar trebui să vedeți asta, să ieșiți din durerea pe care o aveți. Sau poate ați avut o pierdere, nu intru în detalii pentru că mă emoționez, o pierdere pe cineva drag și energia vă susține să traversați această perioadă cu bine și să înțelegeți că pentru voi, oricât de ciudat ar suna, viața nu se termină aici, lucruri bune se pot întâmpla, vă așteaptă o perioadă bună, lucruri bune, să încercați să rămâneți obiectivi și imparțiali, să vă simțiți durerea, dar să treceți prin etapele acelea și de acceptare și de regenerare, de vindecare, pentru că o puteți face. Să vedem ce ne spun și talismanele. Relaxare. Am terminat cu toate. Îmi iau o pauză. Este o pauză bine meritată aici sau cineva este într-o pauză acum pentru că în acest moment caută să înțeleagă ce vrea să facă. Se gândește. Cineva se gândește la care sunt următorii pași, cum să acționeze. Ori voi, ori cineva la care vă gândiți voi acum. Ideea este că va exista acțiune și va fi dintr-o dată.
atât că trebuie să fiți foarte atenți să nu vă lăsați activați. Pentru unii dintre voi, ideea este în felul următor: mai bine nu vorbiți acum, pentru că ar exista acel telefon fără fir sau nu v-ați înțelege exact. Ar exista neînțelegeri care atrag după sine discordie, ceartă, neclaritatea. Și atunci mai așteptați un pic, este alegerea voastră dacă vreți să acționați acum, să vorbiți cu cineva sau să așteptați puțin pentru că rezultatul este mult mai bun așa. Sunt obosit. Ori voi, ori cineva drag vouă este obosit. Voi sunteți obosiți, cineva drag vouă, și trebuie să aveți un pic de răbdare sau traversați o perioadă foarte încărcată, foarte plină de activități la nivel profesional, care va duce satisfacții, dar durează puțin și trebuie să aveți un pic de răbdare. O perioadă de liniște. Aveți nevoie de liniște în zilele ce vor urma. Se poate repara ceva sau trebuie să aveți grijă de corpul vostru și de cum alocați energia. Uite, te uiți către o finalitate, te uiți către treburi oficiale care se întâmplă. Un cadou, primești viză, stai liniștit că lucrurile se aranjează până la urmă. Ideea este că trebuie să se alinieze cererea cu oferta sau trebuie să ai un pic de răbdare să se creeze cadrul potrivit. Primești pe de altă parte un cadou, unii primiți o călătorie, alții dintre voi un răspuns afirmativ și aici avem un Y, yes, confirmarea că se rezolvă o situație, confirmarea că există viață și după această stare de tensiune pe care o resimțiți acum, confirmarea că te faci bine, confirmarea că îți ies lucrurile la care te gândești, confirmarea că poți avea și parte de niște bani, de niște încasări, confirmarea că nu este nimic greșit la tine. Nu este vorba despre tine acum. Ești într-o piesă, ești într-un joc alături de niște oameni care și ei au realitățile lor și pentru moment concentrează-te pe tine, nu ai cum să-i schimbi, nu ai ce să le faci, trebuie doar să aștepți puțin pentru că așa este mai bine. Mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!